Bună seara! Bună seara! Bună seara! Hai să colindăm o leacă și să colindăm și noi aici. Noi ne-am punit din mult cu colindul și am spus să facem un video special de colind. Să vină Moș Cancer la mine. Da, și la mine. Acolo, Nu, Moș Bucă Goală. Ai, uitați. What the hell? Ați văzut o parte din Ioan, dar nu contează. Acum aveam pus asta. Și aici o să încheiem acest short. Nu mai. Facem episoade. Da, zici că suntem în backrooms. Nu-i nimeni. Suntem decât noi doi. Da, cred că suntem în backrooms, nu știu de ce am impresia asta. Este levelul România. Bă, cât a flashbang-ul! Și acum mergem la un... Și acum hai să fugim că vine Ratman! Oh! Bă, vine ceva din... Cine e ăla? Că noi suntem în backrooms, cum a ajuns aici? Nu știu, cred că și eu au fost blocat de backups. Asta e levelul Tudora. Da, așa se cheamă. Trebuie să mergem la... Uitați copcii bolunzi. Da, săraci copii. Și blocați în backups. Acum o să încheiem o leacă, nu. o să închidem o leacă acest. Și aici am început din nou acest video. Adică o pe leacă. Da, deci acum nu știu că niciun joc. E viața reală asta. Vedeți umbra. Noi acum suntem noi amândoi față în față. Uite, vedeți, în umbră, vedeți că suntem în backrooms. Hai să Uite mâna. mâna mea și mâna lui Florin. E mai mare ca lui Ioan. Vă dau o palmă în asta. Vă trimit în backrooms. Bă, nu te las pe asta. Bă, dar am glumit și eu. Așa mă ca mine. Eu prima dată am crezut că nu mai ningi. Da, și eu. Da, uite că ningi și chei faci fain. Da. Vă rog, rămâneți așa că noi suntem căcați pe noi de frică. Sora mea a zis că vine cu mine, dar nu mai venit. Se pare, da. Sper să se uite. Și sper să uite Anti-Gay 6 la acest video. Da. El știe că suntem din Tudora. Da. Hai Dau că... seama după o muzică, căiuții scapă. Hai. Am ajuns aici la o casă și trebuie să o colindăm. Vreți să... Închisă. Cum e închisă? Și închisă. Nu ai deschis poarta. Ești prost. Aici o să oprim video. Dar nu de tot. Cât te colindăm. Da, acum a luat și Florin, că am colindat și trebuie să cumpere ceva rapid. Hai că o închidem. Nu închid, uite. Opa! Era să rup gâtul. Ia Bă, fugi! vreau să-mi cup așa niște chipsuri, nu, au plecat de acolo. Ia fugi! Dar nu stai în fața, uite la tăia faine! Stai, fugi! Eu mă știrat, man! Eu mă știrat, mă! Lac! Așa, așa unul. Băi, nu arăta! Băi, și ce... Dar nu cumva să așa. Așa nu merg niciun caz. Mă, niciun. Acolo e poșta, nu, aici e poșta. Dar nu se vede nimic pentru noi. Telefon, house, poli, încărcătoare. Încălcare. Aici există VR. Ce Xbox? Nu, Xerox. Xbox. Sau ce ți-e plăcut? Xerox, e... Xerox. Da, știu. Aici există căști VR. Căști? VR. M-am pus eu odată aici. Și eu o jucării care zbura în sus. Da. Deci eu azi am aflat ceva care nu trebuia aflat deloc. Am aflat ce mi-a cumpărat mama de Crăciun. Și nu trebuie să aflu asta. Prostăsă. Acum, Moș Cancer
Nu. Nu există, mă. Ăla mi-a întrebat ce GPT. Îmi pare eu că poate nu știu, dar nu există, mă. Poți uit copii mici, da? Asta e, mă. Uit copii mici. Da. Oh, da uniforme. Bă, poate în centru. Nu știu. Păi dacă mergem pe el. De ce așa? Pa, pa și la anul și la mulți ani. Seară bună, boys!